Am găsit o informație care mi-a dat dureri de cap și am intrat în legătură cu cei de la HMRC. Dacă, în schimb, ești o persoană care ai fost fraudată și nu ai avut, nu ți-ai deschis tu un UTR number, aici avem două căsuțe. Hai să vedem ce înseamnă fiecare căsuță. Atenție la exemplu pe care ți-l dă sistemul. Am mai întâlnit odată o situație cu cineva, nu știa de ce nu-i merge, îi dădea eroare. Este pur și simplu dezactivat. El se pune la somn, nani, și stă închis 1 an, 2, 3, 4, 5. Prin această declarație și ticuind această căsuță de aici, declar că informațiile pe care le-ai oferit sunt corecte, dar ca să înțelegi și mai bine, înainte să trecem la partea cu completarea formularului, vreau să ofer câteva motive clare pentru care vrem în general să facem ca UTR number-ul să devină inactiv. Salutare tuturor și bine v-am găsit la un nou videoclip. Pentru cei care nu mă cunoașteți, numele meu este Cosmin și ofer ajutor gratuit în privința actelor tuturor românilor aflați în UK. Tot pe subiectul despre care discutăm astăzi, în videoclipul de aici v-am arătat cum să aplicați pentru UTR number și să vă înregistrați ca self-employed. În videoclipul de aici v-am arătat cum să recuperați UTR number-ul dacă l-ați pierdut. Iar în videoclipul de aici v-am arătat cum să verificați dacă ați primit amenzi de la HMRC pentru că v-ați deschis un UTR number, dar nu v-ați închis anul financiar la timp. Am mai discutat pe pagina de Facebook și în articolul de pe site pe care l-am postat despre UTR number. În momentul în care noi ne deschidem un UTR number, suntem obligați să ne închidem anul financiar. Chiar dacă în acest moment poate că lucrezi cu contract, dacă în trecut ți-ai deschis un UTR number, tu în sistem figurezi și ca self-employed și dacă lucrezi ca angajat cu contract, figurezi și ca angajat cu contract. Pentru faptul că figurezi în sistem ca self-employed, că există un UTR number activ pe numele tău, tu ești responsabil să îți închizi anul financiar. Dacă ai deja câteva luni de când lucrezi ca employed, ca angajat cu contract și nu mai plănuiești ca să te întorci curând în self-employment, ți se recomandă să oprești UTR number-ul, să îl dezactivezi. Ți se recomandă să completezi acest formular pe care urmează să-l prezint în câteva momente și să faci ca UTR number-ul să devină inactiv. Dar ca să înțelegi și mai bine, înainte să trecem la partea cu completarea formularului, vreau să ofer câteva motive clare pentru care vrem în general să facem ca UTR number-ul să devină inactiv. Este recomandat să-i anunțăm pe cei de la HMRC dacă nu mai lucrăm ca self-employed. Cineva a deschis UTR number-ul fără să știm și a fraudat sistemul pe numele nostru. Ne-am mutat din UK și nu vrem să mai primim amenzi din cauza că avem un UTR number deschis și nu ne închidem anii financiari. Am schimbat jobul, lucrăm de ceva timp ca angajați cu contract. Dacă nu îl oprim, suntem obligați să ne închidem anul financiar după data de 5 aprilie a fiecărui an. Pur și simplu nu mai lucrăm ca self-employed și nu mai vrem să primim amenzi pentru faptul că nu ne închidem anii financiari la timp. Până eu servesc o gură de cafea, apasă butonul like, abonează-te la acest canal de YouTube, este gratuit și vei primi și tu o notificare de fiecare dată când voi încărca un videoclip nou despre acte în UK, despre sistemul HMRC, despre viața în UK, da? Bun. Completarea formularului. Intrăm pe Google și tastăm cuvintele Stop Being Self-Employed și apăsăm Enter. Iar pe această pagină dăm click pe primul link care ne este afișat, Stop Being Self-Employed gov.uk. Pe această pagină ne sunt afișate mai multe informații despre faptul că oprim activitatea ca și self-employed. Nu o să mai intru în prea multe detalii. Pentru a accesa formularul, traduceți voi aceste informații, da? Și dacă aveți întrebări, nu ezitați să intrați pe grupul nostru și să ne întrebați și vă
vom încerca să vă răspundem. Pentru a accesa formularul prin care vom trimite o solicitare către echipa HMRC să ne pună UTR number-ul pe pauză, dăm click pe acest link. Tell HMRC you are stopping self-employment. Pe această pagină am găsit o informație care mi-a dat dureri de cap și am intrat în legătură cu cei de la HMRC. Am intrat de 2 ori că am vrut să văd dacă primesc același răspuns și ca să înțeleg exact despre ce e vorba. Că după ce am închis chat-ul mi-am dat seama că tot nu înțelesesem exact. Câteodată sunt și eu greu de cap. Deci folosești acest formular ca să le spui celor de la HMRC că dorești să te oprești din self-employment, da? Te rugăm, notează. HMRC nu sunt capabili să îți accepte o dată, deci ideea asta pur și simplu nu reușeam să o înțeleg. Vă explic imediat. Poți să completezi acest formular tu personal sau poate să completeze un agent autorizat. Agentul autorizat este un agent care a primit autorizare prin sistemul HMRC ca să vorbească în numele tău. După cum v-am explicat un videoclip important despre cum se autorizează un contabil, astfel încât să poată să lucreze legal pentru noi, deoarece în foarte multe situații contabilii au lucrat direct prin contul personal al românilor, ceea ce este cu totul ilegal. Bun. Te rugăm, notează că pentru mai mult ajutor poți să apeși semnul întrebării de la anumite căsuțe și ca să înțelegi exact ce trebuie să completezi. Te rugăm, introdu în primul și în primul rând adresa de e-mail și noi o vom folosi. Echipa HMRC va folosi această adresă de e-mail ca să ne contacteze în legătură cu acest formular pe care îl completăm. Deci, mare atenție, introduceți o adresă de e-mail corectă, personală. Nu introduceți o adresă de e-mail a unui prieten și așa mai departe. Nu. Aici avem 2 căsuțe. Hai să vedem ce înseamnă fiecare căsuță. Prima căsuță este dacă ți-ai deschis de bunăvoie un UTR number și în acest moment nu mai lucrezi ca self-employed și vrei să faci ca UTR number-ul tău să devină inactiv. Cea de-a doua căsuță este dacă cumva nu ai fost niciodată self-employed și ai descoperit că există un UTR number pe numele tău. Dacă te-ai trezit fraudat și n-ai știut nimic, că cineva ți-a deschis UTR number-ul, ticuiești cea de-a doua căsuță. Dacă ai fost fraudat și tiguiești cea de-a doua căsuță prin care declari că tu nu ai fost niciodată self-employed, pentru că cunosc bine situația, am primit multe mesaje în care mi-au spus români anul trecut când a început cu granturile, s-au trezit că aveau UTR number, cred că le-au deschis alții, au fraudat sistemul într-un hal fără de margini. Dacă vrei să alegi această opțiune pentru că ai fost fraudat, în această căsuță trebuie să introduci data în care tu completezi formularul. Dacă completezi acest formular în data de 10 septembrie, pui 10/09/2021. Pui exact data în care tu trimiți formularul. Atenție! În momentul în care introduci data, nu pune 10.09 septembrie 2021. Atenție la exemplu pe care ți-l dă sistemul. Am mai întâlnit odată o situație cu cineva, nu știa de ce nu-i merge, îi dădea eroare. Deci sistemul arată clar, pui slash, pui bară, nu pui punct, da? Deci pentru data de 10 septembrie 2021. Asta în cazul în care ai fost fraudat, nu ai avut niciodată tu un job ca self-employed, cineva ți-a deschis UTR number-ul și vrei să îl oprești. Mi se pare că este singurul caz în care cei de la HMRC șterg UTR number-ul, în momentul în care a avut loc o fraudă. În rest, UTR number-ul este pur și simplu dezactivat. El se pune la somn, nani, și stă închis 1 an, 2, 3, 4, 5, până când reveniți voi în sistem și vreți să lucrați din nou ca self-employed. Dacă vreți să ticuiți prima căsuță, în momentul în care voi ați lucrat ca self-employed, ați plătit taxe prin UTR number sau pur și simplu l-ați deschis UTR number-ul de bunăvoie, iar acum vreți să îl închideți. Există 2 situații. Dacă vreți să completați cu o dată din trecut,
completați cu orice dată. Dacă în schimb doriți să completați cu o dată din viitor că urmează să opriți activitatea ca self-employed, că aici a intervenit durerea mea de cap că nu înțelegeam și am intrat cu ei pe chat ca să-mi confirme exact. Haideți să dăm un exemplu, să presupunem că astăzi suntem în data de 1 mai și tu vrei să oprești activitatea de self-employed pe data de 15 mai. Dacă tu vrei să completezi formularul astăzi, în data de 1 mai, pentru data de 15 mai 2021, nu poți să faci acest lucru, pentru că ei spun că tu trebuie să vii cu maxim 7 zile înainte de data la care se oprește munca ca self-employment. Deci tu ce trebuie să faci dacă vrei să închizi activitatea de self-employment pe 15 mai? Trebuie să vii pe data de 8 mai și să completezi acest formular, astfel încât să fie acea perioadă de 7 zile. Și de pe data de 8 mai poți să te duci pe 9 mai, pe 10 mai, pe 20 mai, pe 30 mai, în luna august, septembrie, octombrie, poți oricând să te întorci la acest formular și să declari data de 15 mai 2021, că este data la care tu ai încheiat activitatea de self-employment. Sper că m-am făcut înțeles. Trecem mai departe. În această căsuță introduci UTR number-ul tău, dai click și aici și mai citești anumite informații, zice să nu folosești spații în momentul în care introduci cifrele. Dacă nu îl cunoști, poți să suni la ei, eventual. Am și videoclip, da? Am anunțat la începutul acestui material. National Insurance Number-ul. Dacă nu știi care e National Insurance Number-ul tău, am un videoclip și aici despre cum recuperezi NINO. De asemenea, poți să citești informații. Trecem mai departe. Title, dacă ești un băiat ca mine, ești Mr, MR, pui ce ți se aplică la title. First name este prenumele. Dacă ai două prenume, să presupunem că pe mine mă cheamă Cosmin Constantin. Da? Trec așa, Cosmin Constantin, exact cum apare în pașaport sau în buletin. Și last name este numele de familie, Ugaen. Data nașterii, din nou atenție, nu introduceți cu puncte, puneți data nașterii care trebuie pusă. Dau un exemplu, 1 ianuarie 2021, deci punem cu slash. Adresa la care locuim în acest moment. Începem cu numărul de la casă. De exemplu, dacă stăm la casă, poate locuim la casa numărul 1 de pe strada numită London Street. Da? Postcodul, aici apare în paranteză că dacă nu este o adresă de UK la care locuiești în acest moment, să pui numele țării. Dacă te-ai mutat în România sau locuiești în altă țară, pui numele țării. Dacă ești în UK, introduci postcodul. Pui și tu acolo. La ce dată te-ai mutat la această adresă? Spune adevărul ca să știe sistemul. Cazul în care va apărea vreodată o fraudă pe numele tău și, de exemplu, ești mutat în România și tu pui aici România, poți totuși să dovedești. Spui că uitați domnilor, eu am completat atunci că am plecat. Uitați-vă în sistem că am anunțat că am plecat, bla bla bla, nu știu ce, și vii cu anumite dovezi și dacă se face cumva o fraudă pe numele tău, poți să le spui să verifice că tu nu ai fost în țară măcar, să facă ceva și să nu te pună să plătești banii înapoi, de exemplu, dacă s-a întâmplat ceva mai urât așa pe numele tău. Da, desigur, aici în partea de sus, dacă e România, ștergem cu London și punem adresa de România, se subînțelege, da? Continuăm, aici trebuie să introducem o adresă anterioară. Este o măsură de securitate și de confirmare a identității în cazul în care cineva ar încerca să declare ceva în numele vostru, poate nu cunoaște o adresă anterioară. În cazul în care cei de la HMRC nu pot să verifice adresa ta și așa mai departe în sistem, ceva nu coincide acolo, vor lua o adresă anterioară. Deci introduci adresa anterioară aici
La Dayphone Telephone Number pune telefonul tău, numărul tău de telefon mobil la care poți să fii sunat pe timp de zi și în timpul orelor de lucru, da? Nature of Trade și este la adresa anterioară. Nu văd de ce ar întreba asta aici, dar da, Nature of Trade, ce ai lucrat? Working in sales, ai lucrat în vânzări, ai lucrat în construcții, cleaning, in construction sites, spune exact ce anume ai lucrat. Bun, următoarea idee, mai jos ne întreabă de nume anterioare, la fel, pentru confirmarea identității în cazul în care ceva nu coincide în sistem, dacă v-ați schimbat numele, v-ați căsătorit și așa mai departe, ați avut de a face cu o schimbare de nume, da, introduceți aici numele anterior. Următoarea secțiune este pentru agenții autorizați care completează pentru voi, deci nu avem de a face cu această secțiune, iar aici în partea de jos avem declarația, numele întreg al persoanei care completează acest formular. Pui aici și cum am dat exemplu, începem cu prenumele și e full name, deci nu doar un prenume, tot numele de la cap la coadă. Și am dat noi un exemplu, Cosmin Constantin, urmat de numele de familie Ugaen. Deci prenumele, amândouă, exact cum apare pe pașaport buletin, și pe Nino, ar trebui toate să coincidă. Și aici, la ultima întrebare, în capacitate de cine? Cine suntem noi cei care completăm acest formular? Dând click pe semnul de aici, ei ne oferă câteva exemple. De exemplu, ești o persoană self-employed, individual, sole trader sau un agent. Dacă ești o persoană care ai lucrat ca self-employed și vrei să îți stopezi UTR number-ul, spui că ești o persoană self-employed person. Dacă în schimb ești o persoană care ai fost fraudată și nu ai avut nu ți-ai deschis tu un UTR number, nu-ți rămâne decât să spui ceva de genul că I'm working as an employee, da, ca să înțeleagă ei de la sine, and I was cheated, da. Dacă spui chestia asta la căsuța de aici, vei bifa că nu ai fost niciodată self-employed, da? Că așa se transformă declarația, după cum am vorbit deja. Pentru cei care ați fost fraudați și nu ați aplicat pentru un UTR number. Cu acestea fiind spuse, continuăm cu declarația. Prin această declarație și ticuind această căsuță de aici, declar că informațiile pe care le-ai oferit sunt corecte și completate cele mai bune cunoștințe pe care le ai. Declar că le vei spune celor de la HMRC imediat dacă circumstanțele tale se vor schimba și le vei oferi informațiile necesare în legătură cu ce ai oferit și ceea ce se va schimba în viitor. Ticuiești această căsuță, ești de acord cu această declarație, introduci data la care completezi această declarație, de exemplu, să presupunem că suntem în 1 mai, pui data 01/05/2021 și trimiți formularul apăsând butonul Next. Apropo, ar trebui să-ți trimită un e-mail de confirmare că ai completat acest formular. Ar trebui să-ți confirme că da, UTR number-ul va fi dezactivat, va fi pus pe pauză. Vă recomand să sunați peste aproximativ 30 de zile la ei și să confirmați cu ei prin telefon dacă într-adevăr UTR number-ul vostru a fost dezactivat sau în cazul în care ați fost fraudați să verificați ce s-a întâmplat, dacă l-au șters din sistem. Cam atât și cu acest videoclip. Dacă v-a plăcut, nu uitați să apăsați butonul like, să îl distribuiți și să vă abonați gratuit la acest canal de YouTube dacă vreți să primiți și voi o notificare de fiecare dată când voi încărca un videoclip nou despre acest sistem de acte din UK.
nu uitați să porniți notificările. Eu vă mulțumesc pentru atenție, vă doresc mult succes în tot ceea ce faceți și nu uitați, succesul nu este ceva ce apare printr-o simplă urare, ci succesul este ceva ce apare în urma acțiunilor noastre din fiecare zi.